Bine ați venit, dragilor din Zodia Capricorn, oriunde v-ați afla în această lume. Ca de fiecare dată sunt încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură, de data aceasta pentru luna iunie a acestui an, prima lună de vară. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Capricorn, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care, ca de fiecare dată, sunteți aici, care mă susțineți prin intermediul mesajelor voastre frumoase, prin gesturile voastre de apreciere și, desigur, prin fiecare gând bun care se îndreaptă către mine. Așa că mii de mulțumiri tuturor, iar cei care sunteți poate pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile pe care eu le public aici pe canal. Desigur, nu uitați, folosiți folosiți aceste instrumente puse la dispoziție de către YouTube, like, hype, super like. În felul acesta voi vă puteți arăta sprijinul și aprecierea față de acest conținut. Bun, dragii mei, lămurite aceste aspecte, haideți să vedem foarte pe scurt din punct de vedere astrologic, fără detalii tehnice, ca să nu vă plictisesc, cum va fi luna iunie. Îmi cer scuze, am vorbit foarte mult și aerul este foarte uscat, deja la mine sunt 35-36 de grade, mă afectează un pic, îmi cer scuze. Bun, deci, dragilor, luna iunie este o lună deloc liniștită, este o lună în care energia se va simți într-un ritm diferit, lucrurile se vor mișca foarte mult. Mai ales prima parte spune că pot ieși la suprafață tot felul de informații importante, discuții, schimbări de direcție. Lumea se vede clar la nivel global, lumea vrea să înțeleagă încotro se îndreaptă. Jumătatea lunii vine, cum să spun eu, se schimbă un pic energia și coboară la nivel personal, unde ne simțim mai emotivi, avem nevoie de siguranță mai mare și apar anumite situații care să ne facă să ne întrebăm mult mai clar de fapt de ce anume avem nevoie cu adevărat în viețile noastre. Finalul lunii, lucrurile încep să se mai adune, devin mult mai serioase și chiar pot apărea tot felul de decizii, concluzii, momente în viață în care nu se mai poate amâna nimic. Așa că, per total, iunie este o lună în care oamenii trec de la confuzie la claritate și de la gândit prea mult la acțiune. De ce? Pentru că nu se mai poate amâna. Sunt lucruri, decizii care nu se mai pot amâna, așa că trebuie luate și făcute alegeri reale, concrete. În ceea ce vă privește pe voi, dragilor, din Capricorn, pentru voi luna iunie este o lună importantă. De ce? Pentru că au loc momente de clarificări, decizii serioase, ajungeți să vedeți mult mai bine și mult mai limpede ceea ce funcționează în viața voastră și ce trebuie reorganizat sau regândit. Este o perioadă, îmi cer scuze, în care lucrurile nu mai pot rămâne așa în aer. Da? Cel puțin pe partea de muncă, aș spune că e o lună puternică pentru voi, pentru că puteți ajunge la un rezultat important, la o finalizare sau la o decizie legată de cariera voastră. Este o perioadă în care responsabilitățile e posibil să crească, dar de asemenea crește și șansa ca voi să vă demonstrați maturitatea și capacitatea voastră de a vă organiza. Cât privește bănuții, apar rezultate, apar concluzii legate de munca pe care voi ați depus-o în ultima perioadă. Chiar puteți lua decizii importante legate de economii, legate de o anumită investiție. Este o lună în care voi veți căuta siguranța și controlul mult mai bun asupra resurselor voastre, asupra bugetului vostru.
Dacă vorbim de relații, dacă vorbim de cuplu, aici pot apărea discuții serioase despre viitor, despre stabilitatea voastră ca și cuplu, despre angajamente serioase. E o perioadă în care nu mai merg lucrurile la suprafață. Ori se consolidează relația, ori devine, ies în evidență, practic, problemele care nu mai pot fi ignorate. Dacă vorbim de cei singurei, se pare că lucrurile la voi se mișcă un pic mai lent, dar mult mai stabil. Puteți cunoaște persoane serioase sau, nu știu, printr-un anumit context profesional pe la locul de muncă. Nu este o lună foarte romantică, să-i spunem așa, dar aduce începuturi noi cu potențial pe termen lung. Din punctul de vedere astrologic, cam asta ar fi energiile, cam acestea ar fi energiile pentru voi, dragilor din Capricorn. Și acum haideți să vedem prima săptămână, ce ne spun și cărțile. Avem oracolul frunzelor de cei. Să vedem așa în mare cam cu ce vă confruntați în această lună. Și avem peștișorul auriu. Încă din prima săptămână se pare că vă intră niște bănuți. Dacă nu vă intră bănuți, simțiți așa o creștere la nivel spiritual. Simțiți ceva care vă ridică moralul foarte mult și care poate să aibă legătură cu bănuții. Avem elefantul în cea de-a doua săptămână. Se pare că o lungă călătorie, fie ea fizică sau mentală, dar care la sfârșitul ei voi veți ieși mult mai înțelepți. Deci poate să fie vorba de o călătorie în sine, la modul fizic, sau spirituală. La sfârșitul unei experiențe. Cea de-a treia săptămână se pare că cineva se poate interpune, va încerca cel puțin să se interpună între voi și un prieten sau între voi și ceva ce voi vă doriți cu ardoare. Dar este vorba despre cineva, despre o energie. Așa că fiți un pic atenți în a treia săptămână. Cea de-a patra săptămână avem lumânărica care ne vorbește de o revelație. O revelație despre care îți va arăta drumul, care îți va da niște informații importante pentru voi, care vă pot ajuta să faceți poate o alegere sau să vedeți încotro o luați. Haideți să vedem și care este energia generală pentru voi, dragilor, din... Asta nu știu de ce mi-a atras atenția. Adevăr. Da? Adevăr. Dragilor, energia voastră îmi spune că în această lună foarte mult va fi vorba despre sinceritate. O sinceritate vis-a-vis de voi înșivă. Poate că cel mai important lucru pentru voi în această lună este ca voi să vă recunoașteți adevărul interior. Să faceți diferența dintre adevăr și iluzie, să vă clarificați mult mai bine relațiile, situațiile care nu sunt tocmai autentice sau care nu sunt tocmai transparente. Și voi se pare că vă veți da seama de fapt ce nu vă mai susține. Este o lună în care voi va trebui poate să renunțați la tot ceea ce nu este sincer cu voi, ceea ce nu este autentic, real pentru voi și în același timp să vă eliberați de această energie, de acest adevăr pe care de multe ori poate îl știți, îl cunoașteți în interiorul vostru, dar pe care nu-l scoateți la suprafață. Sunteți într-o energie în care limpezimea mentală crește și felul în care voi vă veți exprima propriul vostru adevăr vă va aduce o aliniere, să spunem așa, o ușurare interioară și nu veți mai trăi în funcție de aparențe, veți trăi în funcție de ceea ce este real, adevărat pentru voi. Și eu zic că asta este important.
Haideți să vedem ce ne spune și tarotul, ce vine pentru dragii mei din Capricorn în luna iunie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Pe plan profesional. Pe plan profesional să știți că mulți dintre voi, și asta chiar o să vă ajute, dacă aveți în cap, nu știu, să faceți vreun curs, că e el online, că e fizic, nu contează, că vreți să învățați ceva nou, că vreți să construiți poate ceva stabil, se pare că aveți această deschidere de a învăța, de a munci pentru ceva anume, pentru un deziderat. Așa cum am mai spus, puteți începe un curs, puteți începe o specializare, e posibil ca unii dintre voi chiar să primiți șansa de un nou job, da? Sau să începeți un nou proiect care se pare că vă poate aduce stabilitate în viitor. Și pentru alții dintre voi care poate sunteți mai tineri, nu numai, învățați o meserie în această lună. Acest 9 de cupe cumva confirmă faptul că e un moment de satisfacție, un moment de recunoaștere a muncii depuse, că în sfârșit pentru a finaliza un anumit proiect cu succes, în sfârșit puteți primi oarecum aprecierea colegilor, a superiorilor, puteți să vă bucurați de realizările voastre și de ce nu să vă bucurați pentru progresul vostru. Iar pentru asta, chiar dacă pentru acest lucru va trebui să, cum am mai spus, poate să învățați o meserie nouă, să vă perfecționați, nu veți fi singuri și ori veți primi sprijinul unui om cu putere, unui om care are o anumită greutate sau pur și simplu voi sunteți, pentru că avem zodii de pământ la fel ca și voi sunteți cei care puteți trece direct de la starea de paj, da? Nu mai treceți prin acest filtru al cavalerilor și al reginei, treceți direct la regele de monede, care ne vorbește de un succes stabil, mai ales într-o afacere pe care e posibil ca voi să o manageriați sau sunteți lideri într-un anumit domeniu. Vă veți câștiga poate respectul vis-a-vis de competența pe care voi o aveți și aveți această energie care să construiască lucruri durabile în ceea ce privește munca. Așa cum am văzut și din punct de vedere astrologic, voi stați bine la acest domeniu, da? E o lună puternică pentru voi și chiar puteți ajunge la rezultate importante. Dacă vorbim de partea financiară, ia să vedem, voi vă doriți ceva, nu știu, ori să achiziționați ceva, să vă pregătiți de ceva special. Avem două arcane majore care nu sunt întâmplătoare, dar nu e o coincidență că sunt aici. Voi vă pregătiți pentru un eveniment special și care implicit are legătură și cu bănuții. Avem împărăteasa îmi spune că voi veți investi în lucruri care să vă aducă un anumit confort, să vă aducă o anumită stabilitate, că poate investiți poate într-o locuință, poate că vă luați prin casă, nu știu, tot felul de echipamente pentru, nu știu, ce vă trebuie vouă, sau echipamente de muncă, de ce nu? Sunteți foarte creativi pentru a genera venituri. Că nu știu, vă apucați și faceți produse făcute de voi și le vindeți. Deci sunteți foarte inventivi, foarte creativi și lucrul ăsta vă ajută să ori să economisiți niște bănuți, ori chiar să vă crească așa veniturile, alături de moderația, nu știu, zodia Săgetător, Taur, dacă vă spun ceva. Dar pe partea bănuților, moderația îmi vorbește de gestionarea banilor cu foarte mult echilibru, veți împărți veniturile foarte bine între cheltuielile pe care le aveți, sunteți economi și, dar în același timp nici nu vă refuzați mici plăceri. Chiar dacă veți evita riscurile mari și în general veți prefera soluțiile cât mai stabile, cu investiții cât mai moderate, chiar dacă aceste investiții sunt legate poate de un eveniment important pe care voi trebuie să-l pregătiți,
îmi cer scuze, sau indiferent de ce anume, unde vreți voi să investiți, veți fi foarte echilibrați pentru că, cum să spun eu, există o ajustare foarte bună, foarte echilibrată a cheltuielilor. Și asta vă veți adapta în funcție de situația în care sunteți în respectivul moment. Acest 4 de bâte, pe lângă faptul că ne poate vorbi de un eveniment, ne poate vorbi și de stabilitate. Pentru a obține această stabilitate, așa cum bine am văzut, sunteți foarte inventivi, foarte echilibrați. 4 de bâte pe partea banilor îmi vorbește foarte mult de o perioadă de stabilitate financiară, posibil să primiți o primă tranșă de bănuți dintr-un proiect, sau nu știu, să aveți economiile foarte bine puse la punct, posibil un profit mic dintr-un proiect realizat cu succes cu ceva timp în urmă, care în sfârșit să-ți permită să te planifici pe termen scurt și mediu fără să-ți asumi riscuri majore. Mergem mai departe și haideți să vedem în cuplu cum stăm. În cuplu să știți că voi veți reuși în sfârșit. Se repetă cifra 8. Aș spune că începeți să manifestați ceva important. V-ați învățat lecția, știți ce limite să puneți, pentru că numărul 8 ne vorbește de înțeleptul, ne vorbește de cel care manifestă și în același timp îl avem pe Saturn. Și o energie vine cu energie yang, o energie masculină. Deci, așa, per general, în cuplul vostru se pare că v-ați învățat lecția, ieșiți în sfârșit din acest 8 de spade, un 8 de spade care a indicat poate anumite temeri, anumite frici, tensiuni, care a împiedicat cumva progresul relației voastre, prin faptul poate că voi nu vorbiți despre problemele reale pe care le aveți sau vă simțiți blocați într-o relație, ezitați să luați o anumită decizie. Lucrul ăsta se va schimba într-un mod foarte rapid în luna iunie. Se va schimba foarte rapid și nu numai rapid, aș spune că ideea de a, cum să spun eu, impulsivitatea voastră de multe ori poate genera neînțelegeri. Alteori poate vă grăbiți prea mult și nu acordați timp unei conexiuni, unei înțelegeri un pic mai profunde. Cert este că finalul de iunie pentru voi vine cu acest as de monede. Orică, nu știu, începeți, vreți, nu vreți, chiar dacă relația se simte oarecum sigură, predictibilă, e posibil să cam dispară romantismul și spontaneitatea. E posibil ca relația voastră de-a lungul lui iunie să aibă decât numitori comuni bazați pe parte materială și mai puțin sentimentală. Acum, cum bine am văzut și din punct de vedere astrologic, pot, așa cum bine am văzut, apărea discuții serioase despre viitor, despre angajament. De ce? Pentru că sunt lucruri care nu mai merg târâși așa, hai lasă că le discutăm mâine. Hai lasă că nu azi, că nu am timp. Unul dintre voi va vrea să discute la modul cel mai serios și cel mai clar acele probleme pe care le-a stârât după voi de ceva vreme. Ce este important? Că se va ieși din acest 8 de spade, din toate aceste scenarii pe care vi le-ați făcut tocmai pentru că n-a existat posibil o comunicare, nu a existat, cum să zic eu, au fost o felul de temeri, de tensiuni care v-au făcut poate să nu vorbiți
despre care sunt adevăratele probleme reale în relația voastră sau ați ezitat pur și simplu să luați o decizie importantă. Dar se pare că eu aș zice totuși că se mai dă o șansă relației, se vor mișca lucrurile într-o manieră foarte bruscă. Se va mai da probabil o șansă relației dacă există interese comune, mai ales la nivel material. Cei care sunteți singurei, voi, dragii de voi, avem o mare preoteasă, 9 de monede și un 10 de monede. Voi spuneți, faceți lucruri, dar altele le țineți pentru voi și cu precădere dacă, nu știu, aveți și vreun ascendent în rac. Marea preoteasă îmi spune că voi vă folosiți timpul, cel puțin la începutul lunii, pentru a vă cunoaște, în primul rând, mai bine pe voi și a înțelege, de fapt, cam ce vă doriți voi exact de la o relație. Veți fi foarte observatori în ceea ce privește oamenii. Nu vă veți apropia din prima. Vă veți alege partenerii care simțiți voi că sunt compatibili cu voi. Țineți foarte mult, cu 9 de monede, țineți foarte mult la independența voastră. Nu vreți să simțiți presiunea unei relații, cel puțin nu în această lună. Da? Se pare că aveți o viață destul de stabilă, destul de echilibrată și faptul că voi vă oferiți un anumit confort și o anumită satisfacții posibil să vă facă să fiți un pic mai reticenți când vine vorba de a intra total într-o nouă relație. 10 de monede îmi confirmă totuși că uite ce cacofonie fac, către sfârșitul lunii s-ar putea să vi se schimbe un pic viziunea, pentru că ori cunoașteți pe cineva dintr-o familie bună, cu o situație materială bună și poate nu neapărat numai din cauza acestor criterii, cert este că și dacă v-ați dori o relație, ea trebuie să fie una stabilă, serioasă, fără aventuri, da? Și apare dorința. Deci către sfârșitul lui iunie apare această dorință totuși de a construi o familie, de a căuta un partener mai matur, mai stabil, cu gânduri legate de viitor și gânduri de siguranță. Acum trebuie să aveți și un pic de grijă pentru cei care au standarde foarte ridicate, da? Pentru că asta poate aduce o anumită presiune în a găsi acea relație perfectă care trebuie să vă spun că nu există, din păcate. Haideți să vedem care este mesajul spiritual pentru voi, dragilor, din Capricorn. Haideți să le lăsăm pe amândouă. Punem unul aici, unul aici. Ia-ți ceva timp pentru a te odihni și a te reîntineri. Ai nevoie de pace, mai ales cu schimbările care sunt pe drum, pentru că toate sunt pozitive. Mai mici sau mai bune gânduri se îndreaptă către tine, așa că relaxează-te și ai încredere în acest proces. Acesta este primul mesaj și al doilea mesaj spiritual îi spune așa: ceea ce este menit să fie, va fi. Nu trebuie să forțezi, nu trebuie să convingi sau să-ți faci griji exagerat. Lasă ca lucrurile să curgă. Tu există și lasă ca aceste lucruri să vină către tine. Pentru că tu vei atrage tot ceea ce ai nevoie. Ai încredere în timpul propriei tale vieți. Interesant, nu? Cum se leagă amândouă. Probabil că de-aia au și ieșit cele două mesaje pentru voi. Așa că, dragilor, ce să vă spun? În mare parte nu este o energie rea, dat fiind și faptul, trebuie să vă mărturisesc că mai bine de jumătate din zodiac, să fac așa o dezvăluire, este o lună destul de agitată.
La voi și cred că și la Săgetător e un pic mai calmă. Poate și din cauza faptului, voi fiind o zodie cardinală, voi sunteți cei care luați inițiativă atunci când apar schimbări importante, poate să fie și din această cauză. Bun, dragii mei, cam acestea au fost mesajele pentru voi. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine și până la următoarea noastră revedere, cu siguranță, la lecturile săptămânale pentru luna iunie, vă mulțumesc pentru prezență și nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și să lăsați ca pacea, liniștea, iubirea și credința să vă însoțească la fiecare pas.